Bună, fetelor! Astăzi am să vă arăt cum se face coronița. Eu deja am început. Am să vă arăt exact, detaliat. Voi lua șuvițe subțiri și voi continua pe linia dorită, da? Vreau să merg așa. Dacă doriți să mergeți așa, țineți. Este foarte important să aveți grijă cum țineți direcția. De rezultatul, cum doriți voi pentru rezultatul dorit. Șuvițe subțiri, curate. Eu pot foarte ușor cu mâna să mă ajut. Sunt persoane care fac cu coada de la piaptă. Asta depinde de voi. Mămicuțelor care aveți fetițe cu părul lung, așa cum și eu am de altfel, vă puteți distra cu împletituri, cu tot felul de... Dacă sunteți interesate, puteți să-mi lăsați în comentarii și o să fac pentru voi mai multe tipuri de împletituri. Și coafiuri, bineînțeles. Trebuie să țineți șuvița jos, pentru că dacă nu va deveni mai larg aici și nu vreau, vrem strâns. Strângem, da? Dacă o vreți mai lărguță, puteți lăsa mai lărguță. Asta depinde de rezultat. Repet, fiecare face cum pe placul. De exemplu, fetița mea nu suportă foarte mult strâns, așa că eu fac mai lărguț puțin. Șuvița să fie foarte întinsă. Lucrăm curat. Așa. Și acesta este de aici, mai am încă o șuviță de luat. Și bineînțeles, puteți să vă jucați cum vreți voi. Puteți să luați și de aici, dar asta o să vă arăt în următorul video dacă vă place. Și așa arată coronița. Ia uitați ce frumos arată. Superb! Dacă vă doriți, cu mare drag, am să mai vă arăt. O zi frumoasă!